În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Stăpână prea binecuvântată, pururea fecioară, născătoare de Dumnezeu, ceea ce ai născut mai presus de cuvânt pe Dumnezeu, cuvântul spre mântuirea noastră și darul lui mai presus decât toți din belșug l-ai primit ceea ce ești o mare de daruri dumnezeiești și râu de minuni pururea curgător. Revărsând bunătatea ta tuturor celor ce cu credința aleargă la tine. Căzând la icoana ta cea de minuni făcătoare, ne rugăm ție, întru tot înduratei mai cea stăpânului celui iubitor de oameni revarsa asupra noastră, stăpână, prea bogate milele tale și cererile noastre cele aduse ție, celei grabnic ascultătoare, grăbește a le împlini, întocmindu-le fiecăruia spre folos, spre mângâiere și mântuire. Cercetează-ne, prea bună, pre noi tăi, cu darul tău, și de celor neputincioși tămăduire și sănătate de săvârșită, liniște celor înviforați, celor robiți slobozire și mângâie pe toți cei ce pătimesc în felurite chipuri. Izbăvește a tot milostivă stăpână toate orașele, satele și țara aceasta de tremur. De vătămare, de potop, de foc, de sabie și de alte pedepse vremelnice și veșnice, și de toți vrăjmașii, văzuți și nevăzuți, întorcând mânia lui Dumnezeu prin mijlocirea ta cea de maică. Și slobozește prerobităi și mă slobozește pre mine robul tău. De toată boala sufletească, de năvălirea patimilor și de căderea în păcat, ca fără împiedicare într-o dreapta credință trăind viacul acesta, să ne învrednicim și în cel viitor de bunătățile cele veșnice cu harul și cu iubirea de oameni a Fiului și Dumnezeului tău, căruia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea, dinpreună cu cel fără de început al său părinte și cu prea Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.